hai pe ploaie. Pe mine, hai. Partea mea pentru goasă. S-a dat fără număr din partea lui Dică pentru fratele meu. Pentru Cizicheriosu, s-a dat fără număr. Și din partea lui fratele meu, Dică. Pentru Rodica. Ca să se cere noi să știe fără număr. Și din partea mea, fratele meu, s-a dat de ploaie de mărunt, fără număr. S-a dat tot partea. Hei, nu mai e plăcău! Ia filmează, mă, dă-te pula mea. Ar avea motoare, milioane circulă prin buzunare, parcă ar avea motoare. Dai-dai-dai-dam. Dă-mă cața din partea familiei tale, bă. Uite. Hai călca pe ei. Stai la un loc, Gică, cu banii! Băi, de-ar dat Dumnezeu, băi! Da. Mi-a dat Dumnezeu din viață, ghiceața cu pe viață. Iar mă și beam numai cu banii, fac ce vreau.